Se face 1 martie, soare cu dinți, iar bărbații devin brusc concurenți. Nu la sală, nu în parc, nu la vreun cross ușor, ci la proba supremă, trofeul mărțișor. Nu-i simplu deloc să împaci universul. Cu lista în mână, privire crispată, mamă, șefă, iubită, colegă și fată. Își șterg fruntea de parcă examen final, de parcă ar negocia un deal colosal. Nu-i simplu deloc să împaci universul. Trandafirii cresc prețul direct proporțional cu nivelul de panică național la mărțișoare. Haos estetic total, buburuze, trifoi, coșar mic, medalion fatal. E prea simplu, e prea mult, e prea chit, e prea mic. Vânzătoarea zâmbește ironic un Nu-i simplu deloc să împaci universul. Na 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 na. La bomboane dilema e și mai amară, fără zahăr, cu lapte sau fină de țară. În fuga lor pățesc tot felul de scene. Unul ia 2 seturi identice gemene, altul greșește complet și oferă fatal același mărțișor la iubită și pică moral. Nu-i simplu deloc să împaci universul. Dar miza e mare, nu-i doar un decor, e pacea din casă și zâmbetul lor. Și când în sfârșit predau darul solemn cu un aer modest și un zâmbet etern, așteaptă verdictul tăcuți cu suspin. E frumos, mulțumesc și respiră de plin. Că nu-i simplu deloc să împaci universul, cu flori, cu șnur roșu și să potrivești versul. Dar an de an revin chiar dacă e greu, că dragostea cere efort.